Ei bine, ce vei face acum? A întrebat Irina Petrovna la festivitatea de absolvire a Oxanei. Știți că vreau să devin stewardsă, a răspuns liniștită fata în fața profesoarei sale. Aceasta, așa cum spera ea, era ultima ei zi în casa de copii. Oxana nu a avut noroc. A petrecut toată viața ei în acest loc. Mama ei era dintr-un sat. În sat, o creștea bunicul ei. Maria, așa se numea mama Oxanei, s-a îndrăgostit de un băiat, dar, așa cum s-a dovedit ulterior, el era căsătorit. Când s-au despărțit, fata a aflat că este însărcinată. În ciuda faptului că era complet singură, Maria a decis totuși să păstreze copilul. Bunicul ei nu a lăsat-o să se întoarcă în sat cu rușine, așa că a rămas în oraș. Dar, așa cum s-a dovedit mai târziu, fata urma să nască gemeni, 2 fetițe. Nașterea a fost dificilă. Din cauza faptului că un copil stătea greșit, Maria a avut complicații. La acestea s-au adăugat rupturi severe și a început sângerarea. Așa cum i-a spus Oxanei Irina Petrovna, un copil s-a sufocat, iar mama ei a murit pentru că nu au putut opri sângerarea. La început, fata spera să-și găsească străbunicul, iar după absolvirea casei de copii s-a apucat imediat de acest lucru, dar i s-a spus că Mitrofan Ivanovici a murit de mult. Așa că Oxana a rămas complet singură. De fapt, fata era pur și simplu fericită când a reușit în sfârșit să părăsească casa de copii. Nu i-a plăcut niciodată acolo. Nu au simțit niciodată dragoste din partea educatorilor și profesorilor. Oxana îi deranja constant, așa că, atunci când a deschis ușa apartamentului ei, pe care l-a primit, s-a simțit cea mai fericită. Nu avea prieteni. După mulți ani, s-a obișnuit cu singurătatea și nu avea nevoie de companie. În toți acești ani, visa la cer. Dacă ar fi fost băiat, ar fi devenit cu siguranță pilot, dar, deoarece era destinată să se nască fată, munca de stewardță era pentru ea ceea ce ar ajuta-o să-și îndeplinească visul. Da, condițiile aici, desigur, nu erau foarte bune. A suspinat fata, văzând tapetul sfâșiat din apartamentul pe care i l-a oferit statul. Dar măcar avea o plită, un pat, o masă și un scaun, așa că nu era chiar atât de rău. Oxana a pus în vechiul dulap lucrurile ei puține și a făcut ordine în apartament, dar, așa cum se spune, cu noua locuință, a spus ea, mușcând dintr-o prăjitură și spălând-o cu ceai. Sper că mă voi înțelege cu noua mea locuință. În ziua următoare, fata a mers în centrul raional pentru a obține o direcție pentru o educație gratuită. Acest lucru fusese deja discutat cu o lună înainte de absolvirea ei din casa de copii. Direcția pentru educație era oferită de Școala Superioară de Aviație Civilă din Ulianovsk. Era destul de departe de casa Oxanei, dar fata înțelegea că, dacă va deveni stewardță, nu va veni aici prea des. La baza școlii au fost formate cursuri pe termen scurt, cu o durată de la 2 la 6 luni. Oxana dorea să urmeze cursurile de 6 luni pentru a deveni un adevărat profesionist. Fata era nu doar determinată, ci și pragmatică. Înțelegea perfect că nu avea de unde să aștepte ajutor și că totul în viață va trebui să obțină singură. După o lună, Oxana a primit direcția și banii pentru educație. Era foarte îngrijorată, deoarece chiar și în timpul șederii în casa de copii, nu ieșeau des în oraș. Casa de copii era situată într-un mic sat la 10 km de Sizran. Oxanei acest oraș îi se părea pur și simplu gigantic. În decursul unei luni, fata a privit cu interes Kremlinul din Sizran, unde au fost odată cu clasa. Aici se afla catedrala și multe conace vechi. Nu se poate spune că Oxana era atrasă de tot felul de evenimente istorice și monumente culturale, dar dorea să aibă o idee despre locul unde va trebui să locuiască acum. Au fost atât de multe impresii, încât fata nu putea să le încapă în cap. Nu mi-am amintit nimic din nou, a spus ea cu supărare. Nici în ce an a fost construit, nici numele copiilor acestui negustor, așa că trebuie să mă concentrez mai mult pe detalii, altfel cum voi trece examenul pentru a deveni stewardță. Nu apucaseră să se așeze impresiile din oraș, că trebuia să plece la Ulianovsk. Ultimul părea un adevărat gigant în comparație cu Sizran. Doamne, cum să nu mă pierd aici? A spus fata, ieșind din autobuzul de linie. De la Sizran la Ulianovsk erau aproximativ 150 de kilometri, iar Oxana a petrecut tot timpul lângă fereastră, admirând orașele și satele care treceau pe lângă ea. Orașul era într-adevăr uriaș. La început,
Oxana s-a speriat foarte tare și a vrut să renunțe și să se întoarcă acasă, dar apoi s-a adunat și a chemat un taxi pentru a merge la școala de aviație. Dmitrieva Oxana Sergivna. S-a uitat la ea o femeie în vârstă prin ochelari. Da, a răspuns ea scurt. Sunt aici pe direcție, de la administrația din orașul Sizran. V-au sunat săptămâna trecută. Da, îmi amintesc. Treceți. A propus secretara și a condus fata într-un birou. Vă rog să completați toate documentele. După verificare, vă voi da un certificat pentru locul în cămin și vă voi spune unde trebuie să vă prezentați. Fata a petrecut aproximativ 3 ore în birou. În cele din urmă, toate formalitățile au fost rezolvate, iar ea, luând un taxi, s-a îndreptat spre cămin. La noi nu se fumează și nu se bea, a spus cu strictețe directoarea. Este interzis să aduci băieți în cameră. Trebuie să fii acasă înainte de 10. După ce căminul se va închide, vei dormi pe stradă. La noi toate camerele sunt pentru fete, așa că va mai locui cineva cu tine. Cine va fi? Nu știu încă. Poate o fată ca tine. Sau poate cineva dintre studenți. Oxana a dat din cap în semn de acord și a luat cheile. Fata a urcat la etajul 3, a deschis ușa camerei ei. Nu o deranja că, pe durata studiilor, nu va fi singură, în casa de copii s-a obișnuit cu asta. Oxana nu era o persoană vorbăreață, dar nici nu le permite altora să vorbească mereu. Nu-i plăcea să rămână în cameră, iar acum trebuia să se familiarizeze cu orașul. Nu era foarte departe de școală, dar totuși trebuia să învețe să ajungă acolo pe jos. Scuzați-mă, cum ajung la școală? A întrebat ea pe un tânăr pe drum. Trebuie să mai mergi 2 străzi, iar la a 3-a să întorci la stânga. Acolo o vei vedea, a răspuns trecătorul, arătând cu mâna direcția. Oxana a ajuns la școală, a găsit clădirea ei și s-a dus la sala de curs. Ei bine, cred că m-am descurcat cu asta, și-a spus ea și a ieșit afară. Ei bine, acum pot să mă plimb. Fata a întrebat cum să ajungă în centrul orașului, s-a urcat în autobuz și a observat cu atenție ce se întâmpla pe fereastră. Era vineri, iar fata a decis să dedice toate weekendurile explorării Ulianovskului. În acea zi s-a întors târziu, dar, în ciuda oboselii, era fericită. Nu mai putea de nerăbdare să înceapă studiile. În oraș erau multe monumente istorice, mai ales legate de Vladimir Ilici Lenin, dar acest lucru nu o interesa. I-au părut atractive casa negustorului Bakunin, fântâna, monumentul neobișnuit dedicat literei, dar cel mai mult a impresionat-o organul eolian. Duminica era vântoasă, iar Oxana a auzit chiar cum producea sunete. Chiar cântă, a râs ea. Construcția era, desigur, ciudată, dar era un instrument muzical cu drepturi depline. Prima săptămână Oxana a locuit singură, nimeni nu a fost mutat la ea. De fapt, fata era chiar fericită din acest motiv. Informațiile de la cursuri erau multe și trebuia să le învețe pe toate. O mare problemă pentru Oxana era limba engleză. Nu dorea să zboare în străinătate, dar limba străină era o cerință de bază, așa că acum trebuia să o învețe noaptea. În cursul ei erau 12 fete cu vârste cuprinse între 18 și 25 de ani. În principal, toate erau din oraș, doar Oxana și Dina erau din sat. Deși fata nu a locuit în Sizera mai mult de 3 luni, nu se considera încă din oraș. Așa, la Airbus, cabina este mai lată decât la BOING. La Airbus botul este rotund, iar la BOING este ascuțit. Viteza de zbor. Oxana încerca să rețină diferențele dintre diferitele aeronave comerciale. În această săptămână, studenților li s-a dat un volum atât de mare de informații, încât în capul lor s-a format o adevărată ciorbă. Doamne, cum să rețin toate acestea? A spus fata cu supărare. Deodată, cineva a bătut la ușă. Oxana a deschis cu înctare. Salut! A intrat veselă în cameră o fată necunoscută. Uf! Abia am reușit să ajung la autobuz. Îți dai seama? Nu m-au lăsat să plec de la muncă o săptămână întreagă, deși am anunțat cu o lună înainte. A vorbit repede străina. Tu vei învăța și tu să devii stewardesă, a spus Oxana cu uimire. A dat din cap și a început să-și caute lucrurile în genți. Hai să mâncăm, a spus ea cu insistență. Astăzi nu am mâncat nimic. Am crezut că voi cumpăra măcar o plăcintă la vreo stație de autobuz, dar șoferul a întârziat, așa că am alergat cu toate vitezele. Fata a scos din geantă câteva pungi,
Borcane și-a pregătit repede masa. Ați parcurs deja multe în această săptămână. Nu s-a oprit din vorbit, înghițind un sandwich cu cârnați. Eu am o memorie nu prea bună, iar eu am lipsit o săptămână întreagă. Dar nu-i nimic. E bine că suntem împreună și ne vom ajuta. Au vorbit toată seara, iar doar când s-au dus la culcare, fata și-a dat seama. Ascultă, am uitat să-ți întreb numele. Eu mă numesc Sofca. Iar tu? Oksana, a spus fata. M-am gândit deja că nu vrei să-mi spui numele tău. A râs ea. Nu, ce vorbești? A râs vecina. Sunt doar atât de vorbăreață, încât de îndată ce-mi deschid gura să povestesc ceva, o idee îmi întrerupe pe cealaltă. Vreau să te avertizez că cu mine nu te vei plictisi. A căscat fata și, strângând perna cu mâinile, s-a întors spre perete. Tot, hai să dormim. Noapte bună. Pentru Oksana, aceasta a fost o experiență complet nouă de comunicare. În casa de copii, copiii nu se împrietenesc prea mult. Din cauza fricii și a traumelor, era foarte greu să stabilești relații de prietenie cu cineva, așa că copiii în general se jucau fie singuri, fie căutau o companie liniștită. Numai în clasele superioare cineva începea să se împrietenească sau să se îndrăgostească. Dar Oksana a fost întotdeauna mai retrasă. Era greu să se înțeleagă cu ceilalți copii. Oksana, hai să ne trezim, a trezit-o a doua zi o voce. Introdu-mă și pe mine în subiect, căci voi sta și voi zâmbi ca un prost. De fapt, ne-am ocupat în principal doar de avioane. Ce tipuri de aeronave, construcția lor, diferențele. Abia deschizând ochii, fata a răspuns. Da, și limba engleză. Cum? Nu-mi place. Numele meu este Sofia, asta e tot ce știu, a râs vecina. Bine, vom învăța împreună. În ciuda agitației și a vorbăriei, Sofia s-a dovedit a fi o fată bună și veselă. Era din Ignatovka, un sat de tip urban. Sofia avea 22 de ani. A lucrat mulți ani ca asistent educațional într-o grădiniță. Știi, cât de mult m-au obosit copiii, se plângea ea. Și salariul e mic. Acum regret că nu m-am înscris nicăieri după școală. Aș fi avut deja o specializare. Sov, de ce ai decis să devii stewardsă? A întrebat-o Oksana cu interes. Sincer, mi-e frică de înălțimi, a suspinat ea. Dar aici salariul e bun. Și poți întâlni pe cineva, să te căsătorești bine. Știi, cât de mult m-au obosit acești bețivi de acasă. Din punct de vedere fizic, Sofia se potrivea perfect acestei profesii. Era înaltă, slabă, avea ochi mari, căprui și păr lung. Oksana era mai scundă decât ea și, se poate spune, nu era la fel de frumoasă, dar din toate punctele de vedere externe, și ea se încadra. Crezi că în avion poți cunoaște pe cineva? A întrebat Oksana cu uimire. Sigur. I-a făcut cu ochiul vecina. Acolo, în clasa business, știi ce bărbați respectabili zboară. Am citit câteva povești reale despre cum două stewardse și-au găsit fericirea așa. Eu am auzit mai mult despre incidente tragice, a suspinat fata. Că ceva nu a funcționat, că s-a stricat, că avionul nu a ajuns. E înfricoșător. Desigur. Ei bine, asta e adevărat, a spus Sofia cu tristețe, dar noi două vom fi optimiste. Fetele au studiat împreună deja mai bine de 2 luni. Fetele din oraș erau niște fifi. Nu le plăceau cele din sate. Și aveau mai multe oportunități să meargă la saloanele de frumusețe. Sofia și Oksana încercau să economisească la tot. Da, nu le pasă de tine, nu se îngrijora Sofia. Nu ne vom mai preocupa de ele. După absolvire vom lucra împreună, așa că să se înnece cu mândria lor. Teoria s-a terminat, iar acum au început orele, zilele, săptămânile și lunile de muncă practică. Era începutul lui martie, iar până la finalizarea studiilor mai era puțin peste o lună, apoi le aștepta examenul. Oksana, hai să ieșim undeva, a propus Sofia. Mă doare capul de atâtea lucruri. În fiecare zi învățăm ceva, ne chinuim. Hai să mergem la o cafenea. Sofia, eu acum economisesc, s-a înroșit fata. Trebuie să-mi cumpăr haine pentru primăvară. Hai să mergem pe cheltuiala mea. În sfârșit, mi-au virat banii. A fost fericită. Hai să ne comandăm pizza și un suc. Nu ne vom strica prea mult. Trebuie să vedem și băieții de aici. Iată că începe,
A suspinat Oxana. A venit primăvara, iar ea a început să se simtă rău. Prietena, ai împlinit deja 19 ani, a râs fata. E timpul să încet viața de adult. Nu, mulțumesc, a protestat Oxana. Nu am nevoie de astfel de aventuri. Mă descurc singură. Bine, hai să mergem, a spus prietena, luând-o de mână. Promit că nu ne vom agăța de oricine. Dar dacă apare ceva bun, atunci ne vom uita. Se pare că Sofia s-a întâlnit mulți ani cu un băiat. Au fost prieteni mai bine de 5 ani și se pregăteau să se căsătorească. La început, totul a fost bine, dar apoi Slavic a început să bea. La început puțin, dar cu timpul din ce în ce mai mult. Fata înțelegea că, dacă va rămâne acasă, nu va putea să-l părăsească, așa că Sofia a decis să se despartă de el odată pentru totdeauna. Uneori, Oxana auzea cum prietena ei plângea noaptea. După atâția ani, despărțirea era greu de suportat. Oxana, el nu se va schimba, i-a spus ea într-o zi. Am încercat tot ce am putut. E pentru totdeauna. Știi cât de dureros este să înțelegi că nu poți face nimic. L-am iubit fără măsură. La început, speram că dragostea mea îl va salva, dar cu timpul am realizat că nimic nu-l va schimba. Sofia, nu știu ce să-ți spun, a suspinat Oxana. Nu am avut o astfel de experiență. De fapt, nu cunosc deloc oamenii. Am trăit 18 ani în izolare, așa că mi-e foarte frică să încep o relație cu băieții. Mama mea a fost părăsită și a murit. Nu avea pe nimeni în afară de bunicul, iar el, când a aflat că mama a rămas însărcinată, s-a dens de ea. Știi, Oxana, eu totuși sper la mai bine, a încurajat-o prietena. Desigur, este dureros ceea ce am trecut, dar asta nu ar trebui să mă oprească să fiu fericită. Fetele s-au îmbrăcat și au mers la cafenea. Acolo era aglomerat astăzi. Dintr-o parte în alta, oamenii le priveau cu interes. Permiteți-mi să vă invit, a spus brusc un bărbat. Fetele l-au privit cu atenție, Oxana a tăcut, iar Sofia l-a privit din nou pe străin și i-a răspuns. Ei bine, dacă aveți doar intenții prietenești, de ce nu? A zâmbit ea. Vă asigur, doar cu intenții prietenești, a râs el. Pentru romantism, în Ulianovsk există alte locuri. Și cât de des mergeți în astfel de locuri? A întrebat Sofia direct. Am fost odată și mi-a fost suficient pentru mult timp. A spus calm străinul. Probabil că nu sunteți din zonă. Ei bine, nu chiar așa. Sunt din regiunea Ulianovsk, iar prietena mea este din Sizran, a răspuns fata cu seriozitate. Ce doriți să comandați? A întrebat el. Acceptați asta ca un început al prieteniei noastre. Fetele s-au privit, au tăcut puțin. Bine, să fie așa, a răspuns în cele din urmă Sofia. Să fie pizza. Italienii cu siguranță pot fi prieteni. Bărbatul s-a dus la casă și a adus o pizza uriașă și un carafă de suc de portocale. Deodată, telefonul lui a sunat. Să-l înlocuiesc pe Iura astăzi? A spus el fără entuziasm. Bine, bine. Vin repede. Dragi fete, vă rog să mă iertați, dar trebuie să plec urgent, a spus el cu regret în voce. Din păcate, trebuie să-l înlocuiesc pe colegul meu. S-a îmbolnăvit. Nu vă faceți gris. Am plătit deja totul. Vă doresc poftă bună. Așteptați, a strigat Sofia după el. Măcar cum vă numiți? Vrem să vă mulțumim. Dar străinul nu a auzit-o. A ieșit repede pe ușă, s-a urcat în mașină și a plecat. Ei bine, totul a început atât de bine și uite ce s-a întâmplat, se plângea Sofia. Un bărbat plăcut, Oxana. Ce părere ai despre el? Mie nu-mi pasă, a răspuns calm fata. Știi că nu mă interesează băieții. Deși ești deja pe cale să te îndrăgostești, a spus prietena cu strictețe. Trebuie să înceți să te uiți. Fetele s-au săturat de pizza, au luat acasă jumătate. Pizza prieteniei a fost într-adevăr uriașă. Nu m-aș fi opus să-l întâlnesc din nou, a spus Sofia visătoare. M-a impresionat cumva. Ei bine, hai să ne întoarcem la această cafenea, a propus prietena. Poate că el vine acolo constant. Fetele au mers la pizerie de câteva ori, dar nu l-au mai văzut pe bărbat. Foarte rău, a spus Sofia cu lacrimi în ochi, poate că el este soarta mea, iar eu nu știu nici măcar numele lui.
Dar ce se întâmplă cu bărbatul din clasa business? A râs Oxana. Nu-ți mai plac? Când te vei îndrăgosti de cineva, atunci vei vedea, a spus fata supărată. Vreau să-l văd pe străinul nostru. Studiile se apropiau de final, iar fetele urmau să aibă primul lor zbor de antrenament. Sofia a cerut să fie puse împreună. Ele își ajustau uniformele cu nervozitate, așteptând să fie chemate. Sofia, Oxana, acum vă voi prezenta pilotului și însoțitorului de zbor, a spus profesorul. Astăzi veți zbura la Moscova și înapoi. Zborul va fi scurt. În uniformă, fetele arătau uimitor, mai ales Sofia. Părul ei lung era prins într-un coc elegant, iar ochii mari căprui ai Sofiei erau ca două perle uriașe pe fața ei. Ambele fete tremurau de frică. Oxana, dacă cumva leșin de frică, dă-mi pastilele mele din geantă, a cerut Sofia prietenei. Știi, Sofia, nu sunt nici măcar sigură cine dintre noi va leșina prima, a râs Oxana. Din avion a coborât însoțitorul de zbor. Ea le-a salutat pe studente și le-a condus. Hai să ne întâlnim mai întâi cu piloții, apoi vă voi arăta totul. Mark Zaharo, pilotul principal, Sergei Privolny, al doilea. Băieți, cunoașteți-le pe studentele noastre, Sofia și Oxana. Fetele nu își puteau crede ochilor. Desigur, în viață se întâlnesc diverse coincidențe, dar așa? Doamne! Acesta este bărbatul din cafenea. A șoptit Sofia în urechea prietenei. Se pare că el este pilot. Mark i-a făcut cu ochiul fetei și a zâmbit. Sofia s-a înroșit la început, dar de fapt era pur și simplu fericită. Primul zbor a fost dificil pentru fete. Deși Sofia încerca să nu se gândească la înălțime, totuși se simțea rău. Nu-ți face griji, te vei obișnui, o încuraja însoțitorul de zbor. Iată, bea asta, te va calma imediat. Fetele încercau să se comporte ca niște profesioniști adevărați. Se apropiau de pasageri, le răspundeau la întrebări și le ofereau ajutor, dacă era necesar. Ei bine, fetele? S-a apropiat de ele Mark, când au aterizat la Moscova. Ați fost minunate, ați obținut 5. Credeți că așa este? A spus Sofia cu buzele palide. Doamne, cum voi lucra? Mă simt rău tot timpul. Așa se întâmplă la început, a răspuns el calm. Apoi organismul se obișnuiește și totul devine bine. Bărbatul s-a uitat atent la fată și a ieșit din avion. Studentele s-au mai revenit puțin și au ieșit și ele după însoțitorul de zbor. Cel mai important este să credeți în voi înșivă, le-a învățat ea pe fete. De fapt, avioanele cad foarte rar. Chiar și dacă ceva se strică, există întotdeauna mecanisme de siguranță de rezervă. Odată, am aterizat într-un aeroport tehnic din cauza unei probleme cu rezervorul. Problema principală este factorul uman. Și acesta acționează atât la voi, cât și la ei. Mă refer la pasageri. Există și isterii. Mi s-a propus să merg la Moscova, dar totuși am rămas aici. Mie îmi place mai mult la Ulyanovsk. Și aproape în fiecare zi ești acasă. Odată am încercat Moscova la cursele internaționale, dar nu este pentru mine. Așa că, dacă nu ești tentată de capitală, acum recrutăm fetițe pentru noi. Ar fi grozav, s-a bucurat Sofia. Dar mai întâi trebuie să dăm examenul. Ei bine, nu este nimic complicat, a râs însoțitoarea de zbor. Principalul lucru este să-ți pui totul în ordine în cap. În principal, te încurci. Fetele au suspinat și au decis să se plimbe puțin prin Moscova. Aveau 5 ore până la zborul de întoarcere. Oxana, unde să mergem? La Piața Roșie? A întrebat prietena. Nu vreau să merg acolo, a răspuns ea. Acum, probabil, vor fi mulți oameni. Și așa avem stres. Hai să mergem undeva într-un loc mai liniștit. Bine, vom ajunge de la Vnukovo la cea mai apropiată stație de metrou, iar de acolo vom vedea, a spus fata. Atunci vom merge, nu avem atât de mult timp. Hai să mergem pe dealurile Vorobiov, acolo ne vom plimba puțin, a propus Oxana. Fetele au ajuns repede la metrou și, după 40 de minute cu transferuri, erau deja pe dealurile Vorobiov. Vremea era frumoasă. Era deja aproape 11. Fetele s-au distrat puțin și se întorceau la aeroport cu o stare de spirit excelentă. Înapoi au zburat deja mai reținute.
Sofia s-a concentrat și a reușit să nu se gândească la înălțime sau la faptul că ar putea să-i fie rău pe tot parcursul zborului. Se putea spune cu toată încrederea că primul lor zbor a fost un succes. După ce s-au întors la Ulianovsk, la ele s-a apropiat capitanul. Ei bine, vă felicit. Zborul a fost un succes. Chiar 2, a spus Mark. Aici nu prea se încurajează relațiile de prietenie între însoțitorii de zbor și piloți. Așa că vă propun să ne întâlnim mâine seară la o cafenea și, în sfârșit, să mâncăm o pizza pentru prietenia noastră. Fetele au fost de acord. Oksana a văzut cum îi strălucesc ochii Sofiei și a vrut să-și susțină prietena. Pe de o parte, sunt fericită că s-a dovedit a fi pilot, a suspinat Sofia. Pe de altă parte, mi-ar plăcea mai mult să fie un om normal. Dar el nu este normal? A râs Oksana. Mi se pare că Mark este foarte bun. Nu asta am vrut să spun, a spus ea. Pur și simplu, dacă am avea o relație serioasă, pentru familie nu ar fi foarte bine. Am fi mereu în aer, iar dacă am zbura și pe avioane diferite, atunci ne-am întâlnit foarte rar. A doua zi, fetele fericite s-au dus la cafenea. De data aceasta, au petrecut foarte bine toate 3. Mark le-a povestit povești din viața lui, împărtășind experiența. Mark, de ce ai ales să fii pilot? A întrebat Sofia, surprinsă. Este dragoste pentru cer sau altceva? Și una, și alta, a râs bărbatul. Cât mă știu, am vrut mereu să zbor. Cea mai mare problemă pentru mine a fost să intru la școala de aviație. Când eram tânăr, nu aveam o sănătate prea bună. Nici acum nu știu cum am reușit să trec concursul. M-au acceptat, aș putea spune, de rezervă. Dar când am început să zbor, parcă mi-au crescut arid. Am început să mă mișc rapid, am câștigat forță, chiar m-am îngrășat puțin, căci toată tinerețea am fost slab, ca un schelet. Așa că cerul a avut un efect bun asupra mea. O altă cauză este tatăl meu. El m-a considerat întotdeauna un nimic, parțial din cauza sănătății mele, parțial pentru că nu-mi plăceau nici sportul, nici politica. Tatăl meu a practicat box profesionist mulți ani, iar, ca o ironie a sorții, a avut un fiu atât de slab. Mă numea fetiță, așa că mi-am dorit să-i dovedesc de ce sunt capabil. Și cum a reacționat el? A întrebat Sofia cu interes. A fost fericit? Nu, deloc. Cu un ton dezamăgit, a spus Mark, meseria mea nu l-a convins, iar în general, el a fost întotdeauna mai atașat de fratele meu mai mare decât de mine. Mama vorbește mai mult cu mine, tatăl, aș putea spune, deloc. Da, o poveste tristă, a suspinat Oksana. Pentru noi, cei care am ieșit din orfelinat, întotdeauna părea că, dacă am avea o mamă sau un tată, relațiile noastre cu părinții ar fi pur și simplu ideale. Uneori mă gândesc că am avut noroc. Deși nu am pe nimeni din părinți, am văzut în orfelinat cum copiii se întâlneau cu tatăl sau mama lor și sperau că îi vor lua acasă. Dar cel mai mare coșmar pentru ei era atunci când părintele sau părinții îi luau, iar apoi îi returnau. Copiii se întorceau cu traume foarte adânci. Nu știu cum au continuat să trăiască după asta. Cea mai mare vis a fost distrus. Viața este complicată, l-a susținut bărbatul. Uneori pare că totul este bine, dar de fapt se termină rău, iar apoi, când se termină rău, te uiți și vezi că, de fapt, nu este chiar atât de rău. În acea seară au stat foarte mult. A doua zi, pilotul avea liber, dar fetele trebuiau să meargă la școală. Mai erau 2 săptămâni până la examene, iar, în ciuda oboselii, trebuiau să se gândească mai întâi la studii. Sper că ne vom mai întâlni, le-a spus bărbatul la despărțire, nu vă faceți griji pentru examen, totul va fi bine. Mulțumim, au răspuns Oksana și Sofia într-un glas. Să sperăm. Fetele au alergat repede în cămin. Era deja fără 5 minute 10. Slavă Domnului, am ajuns la timp, a râs Sofia, altfel ar fi trebuit să dormim la Mark. Văd că nu ai fi împotriva, a glumit Oksana cu prietena. Aș fi de acord, a suspinat ea visătoare. Crezi că i-aș putea plăcea? Ei bine, judecând după faptul că nu-și ia ochii de la tine, cred că da, s-a uitat prietena la ea. Probabil că mă minți. Pur și simplu nu vrei să mă întristez. Sofia nu o credea pe Oksana. De ce? Crezi că m-ar invita la cafenea? A răspuns fata. Ce? Nu are altceva de făcut, căci se vede că nu o face din cauza mea. Aș vrea atât de mult, a spus Sofia,
Apucând perna și căzând pe patul Oxanei, cred că m-am îndrăgostit de el. Ei bine, uite, nici măcar nu am dat examenul, iar tu deja ți-ai găsit fericirea, a râs Oxana, așa că acum poți renunța la studii. Ei bine, nu, câte celule nervoase am pierdut din cauza asta, a protestat prietena, lasă-mă să zbor măcar câțiva ani. Bine, îndrăgostită, hai să dormim, a spus fata, trebuie să ne trezim de vreme mâine. Timpul a trecut foarte repede. Oxana și Sofia au mai avut câteva zboruri și pe alte avioane. Ultima dată, fetele nici nu au observat cum a trecut zborul lor. Mai erau 2 zile până la examene. Doamne, Oxana, trebuie să iau calmante. Am o panică. Era nervoasă Sofia. Dar dacă nu voi putea? Dacă nu va merge? De ce nu? A încercat să o liniștească fata. Totul va fi bine pentru tine și pentru mine. Așa că, hai, nu te mai stresa. Sofia încerca să se mențină, dar nu reușea să se convingă. Sof, așa te vei aduce la o criză nervoasă. O certa Oxana. Hai, vino aici, să bem ceai. După ce a băut ceai din plante, fata s-a mai liniștit puțin, dar dimineața, în ziua examenului, iarăși a început să tremure. Vocea Sofiei tremura și nu putea rosti niciun cuvânt. Sofia, chiar dacă îți pierzi vocea din cauza nervilor, nu este nimic grav. Oricum vom da testul pe computer. O liniștea prietena. Principalul este să te concentrezi. Când ești concentrată, nu ai niciodată probleme. Uf, suspina fata, cred că astăzi voi muri. Cât de frică mi este, nu îți poți imagina. Așa, liniștește-te, a luat-o de mână Oxana. Hai, să mergem. Profesorul a anunțat începutul examenului, iar testul a început. Oxana se uita la prietena ei. La început, aceasta era foarte îngrijorată și se foia pe scaun, dar după câteva minute s-a adunat și a început să meargă bine. Oxana, mi se pare că am greșit în 2 locuri, a spus Sofia printre lacrimi. Hai, fără panică, a spus Oxana cu un ton sever. Trebuie să așteptăm rezultatele. Totul va fi bine. După câteva zile au apărut rezultatele examenelor. Atât Sofia, cât și Oxana au trecut. Fetele au primit certificatele și li s-a oferit un loc de muncă. Câțiva colegi au picat examenul. 3 au renunțat la curs pe parcursul studiilor. Ceilalți aproape 10 nu voiau să rămână acasă. Mulți visau să lucreze pe zboruri internaționale. Oxana și Sofia au cerut să lucreze împreună și li s-a permis. Un singur lucru era rău. Le-au repartizat pe un alt avion. Cu Marc nu se intersectau aproape deloc la muncă. A trecut o lună și bărbatul le-a găsit singur. Ei bine, fetele, trebuie să sărbătorim, a propus el cu bucurie. Îmi pare rău că nu sunteți pe avionul meu, dar nici asta nu este o problemă. Doar să aveți în vedere că mai târziu vă pot transfera pe avioane diferite. Pe multe dintre ele lucrează doar un singur însoțitor de zbor. Nu mi-ar plăcea să lucrez singură, a suspinat Sofia. Comisia, desigur, am trecut-o, dar totuși va fi greu singură. Au petrecut o seară plăcută în cafeneaua lor, iar de data aceasta Marc nu doar le-a dus acasă, ci a cerut-o pe Sofia să se plimbe puțin cu el. Aeroportul le-a oferit fetele un apartament cu o cameră, deoarece nu aveau posibilitatea să meargă acasă. Oxana era foarte fericită pentru prietena ei. Marc îi se părea un bărbat serios, iar Sofia putea fi lângă el ca o stâncă. Hai să ne plimbăm în parc, a propus bărbatul fetei. Ei bine, ești mulțumită? Știi, foarte mult, a răspuns ea. Cu 7 luni în urmă nu aș fi putut visa că viața mea se va schimba atât de brusc, iar acum sunt însoțitoare de zbor. Nici eu nu-mi vine să cred. Nu-ți face griji, te vei obișnui foarte repede, o încuraja el. Principalul este să nu te gândești la rău. Un singur lucru este rău, a suspinat Sofia. Cum să-mi fac o familie? Da, aceasta este o adevărată problemă, a răspuns Marc cu tristețe. Am trecut și eu prin toate acestea. Soția ta era însoțitoare de zbor? A întrebat fata, surprinsă. Nu, a răspuns bărbatul. Pur și simplu am zburat. Am zburat și, aș putea spune, m-am zburat. Ea a început o aventură pe partea. Atunci noi deja trăiam împreună de 5 ani. Și cum ai aflat despre asta? A întrebat Sofia. Ți-a spus ea? Nu, a spus el.
Totul a fost ca în filme. A râs nervos. Zborul meu a fost anulat, iar eu m-am întors acasă de vreme. Iar acolo. Ei bine, înțelegi tu. Mark, de ce toate acestea? A întrebat Sofia cu dezamăgire. De ce să trăiești, dacă nu există iubire? Nu am înțeles niciodată și nu voi înțelege. Nu știu, a suspinat Mark. Poate că în astfel de cazuri soții și soțiile sunt lăsați de rezervă? Asta da, a spus fata. Dar de aici apar mari probleme pentru toți. Ei bine, ce? Fosta ta soție și-a găsit fericirea? Nu știu, a răspuns el indiferent. A încercat de 3 ori să se întoarcă la mine, dar nu o vreau. De ce? Nu am 80 de ani, iar această femeie nu este ultima mea șansă în viață. Am doar 32 de ani și am întreaga viață înainte, a râs el. Ei bine, de ce nu te-ai căsătorit încă? A întrebat Mark, surprins. Sunt sigur că ai avut mulți admiratori acasă. Poate că ai dreptate, a răspuns Sofia, dar nu m-au interesat. Am încercat mulți ani să salvez o persoană, dar nu a mers. Cât timp a fost speranță, a mai avut sens să trăiesc cu el, dar de îndată ce am realizat că nu va renunța la băutură, am plecat. Deci, ai avut și tu o experiență negativă, a spus el în șoaptă. Poate că este mai bine așa. Dacă și eu, și tu am fi avut totul bine, poate că nu ne-am fi întâlnit. Asta da, a râs fata și l-a privit pe bărbat în ochi. Atunci nu ne-am fi uitat niciodată unul la altul. După 7 luni, Mark și Sofia s-au căsătorit. Fata, după nuntă, a venit să-și ia lucrurile. Cum voi putea acum să fiu singură fără tine? A început să plângă Oksana. M-am obișnuit atât de mult cu tine. Ești cea mai bună prietena mea și, aș putea spune, cea mai apropiată persoană. Oksana, a îmbrățișat-o fata, și tu îți vei găsi fericirea. Am realizat că sunt o persoană de familie. Vreau copii. Sof, dar ce se va întâmpla cu avioanele? A întrebat Oksana, surprinsă. Vei renunța la zboruri? Oksana, voi lucra acum 3 ani conform contractului, iar apoi voi face copii, a răspuns ea. Și Mark vrea un copil. Bărbatul, după mulți ani de muncă, a văzut toate întorsăturile sorții. Însoțitorii de zbor arătau doar latura exterioară a profesiei lor. Dar majoritatea dintre ei erau fără copii și fără familie, și toți, fără excepție, sufereau din această cauză. Cât timp fetele erau încă tinere, nu acordau atenție acestui lucru, dar de îndată ce treceau de 30 de ani, multe începeau să sufere de singurătate, iar din cauza dăunătoarei profesii, unele deveneau sterile. Am decis că 3 ani de zboruri sunt suficiente, iar apoi trebuie să-mi fac o familie, a spus Sofia. Și Mark vrea să plece după 45 de ani, va lucra până la pensie, iar apoi vom vedea. Știi, sunteți minunați, a spus în cele din urmă Oksana. Sunt foarte fericită pentru voi. În adâncul sufletului. Și eu vreau o familie. Desigur, este prea devreme să mă gândesc la asta. Dar nu cred că voi renunța la toată tinerețea mea pentru cer. Poate că voi lucra până la 30 de ani, dacă nu întâlnesc pe nimeni până atunci. Poate că, din cauza că sunt orfană, dar vreau foarte mult copii. Nimic. Va veni vremea și îți vei întâlni bărbatul. A îmbrățișat-o Sofia pe prietenă. Da, mai avem mai mult de 2 ani, așa că vom zbura împreună. După ce s-a mutat Sofia, Oksana a simțit din nou o mare tristețe. Prima lună plângea chiar noaptea. De fapt, nu avea pe nimeni în afară de Sofia. Nu se gândea să se întoarcă la Sizran. Fata voia acum să strângă bani, să-și vândă apartamentul și să cumpere ceva al ei în Ulianovsk. De ce toate acestea? Plângea Oksana. Nu am rude, nu am familie, nu am pe nimeni. Sofia a devenit pentru mine și o soră mai mare, și într-o oarecare măsură o mamă, iar acum am rămas fără ea. Desigur, fata mergea adesea în vizită la Mark și Sofia, iar la muncă se întâlneau constant, dar când se culca, simțea o singurătate foarte puternică și o tristețe apăsătoare. Oksana, poate ar trebui să te apuci de engleză și să treci pe zboruri internaționale, i-a sugerat prietena. Așa vei putea vedea lumea. Da, cu engleza am probleme, a suspinat Oksana. Dar zborurile sunt atât de lungi, încât mi-e frică. M-ar pune pe vreo Americă, iar acolo 10 sau 11 ore. M-am obișnuit atât de mult cu faptul că nu zburăm mai mult de 3 ore. Și ce?
A spus prietena. Fetele se obișnuiesc. Și tu te vei obișnui. La vremea aceea, vei avea deja un număr solid de ore, iar engleza o vei învăța cu un profesor. Acum sunt atât de mulți. Oh, Sofia, nu știu, a suspinat Oxana. Viața mea s-a schimbat atât de brusc. Aș putea spune că am trecut direct din orfelinat în avion, iar acum vrei să fiu și în străinătate, ca peștele în apă. Mi-e frică de toate acestea. Tu să te apuci de engleză, iar apoi vei vedea. Dacă va merge, bine, dacă nu, nu, o liniștea prietena. Timpul a trecut repede, iar Sofia s-a îngrăsat cu o lună înainte de încheierea contractului. Desigur, nu mai putea fi vorba de zboruri. Oxana era fericită de această veste, dar în interior știa că va trebui să trăiască diferit. Sofia pleacă în câteva săptămâni. Cum voi putea fără tine? Plângea fata. Nu voi putea fără tine. Când voi intra în avion și tu nu ești acolo, pur și simplu voi înnebuni. Oxana, dragă, nu voi dispărea din viața ta, o liniștea prietena. În plus, acum ne-ar plăcea să devin nașa copilului nostru. Fata a început să plângă pe umărul prietenei. Înțelegea că fără Sofia îi va fi foarte greu. În cele din urmă, Oxana s-a decis și a depus o cerere pentru a deveni însoțitoare de zbor pe zboruri internaționale. Dacă nu mă iau, nu mă iau, îi spunea ea, oricum nu am nimic de pierdut. Dar cât de mare a fost surpriza ei când a sunat Aeroflot, oferindu-i zboruri în Europa. Fata era foarte speriată. În ciuda faptului că își îmbunătățise engleza, tot îi părea că vorbește prost. A fost invitată la un interviu. Oxana avea un zbor la Moscova. Fata tremura ca o frunză de plop în vânt. Interviul s-a desfășurat în mai multe etape. Una dintre ele a fost complet în engleză. Oxana nici nu își amintea despre ce a vorbit, dar după o săptămână a primit răspuns. În e-mailul electronic se spunea că a trecut toate normele și a fost acceptată pentru Germania și Franța. Nu poate fi. Nu își credea ochilor Oxana. Probabil este o greșeală. Ce greșeală, Oxana? Râdea prietena de ea. Acum ești însoțitoare de zbor internațional. Mă bucur foarte mult pentru tine, dragă. Fata plângea tot timpul. I se părea că așa ceva nu se poate întâmpla. După câteva săptămâni, a fost așteptată la Moscova pentru a semna contractul. Hotelurile sunt rezervate de Aeroflot. Vei sta întotdeauna în același loc. Vei avea camere. Totul este inclus, așa că nu trebuie să-ți faci griji pentru hrană. Rezervăm camere twin pentru piloți și însoțitori de zbor, a explicat informațiile oficiale angajata Aeroflot. Fetele au explicat cerințele pe care compania le avea, ea a fost de acord cu ele și a semnat un contract pe 3 ani. Primul zbor i s-a părut Oxanei complicat. Trebuia să vorbească tot timpul în engleză, iar ea nu se obișnuise cu asta. De asemenea, pasagerii erau foarte diferiți de cei cu care zbura când lucra în Ulyanovsk. Prima dată a avut multe impresii. Sofia, ai fi văzut hotelul nostru din Hannover. La noi ar fi fost un lux. Nu își putea stăpâni emoțiile Oxana. Mâncarea este uimitoare. Oh, acele cârnați germane, iar ce chifle delicioase au. Și ciocolata. Aici poți cumpăra ciocolată belgiană adevărată. Ei bine, iar tu te temeai, a râs prietena. Oxana, cât de fericită sunt pentru tine. Bine că ai riscat. Da, acum sunt și eu extrem de fericită, povestea fata. Este o diferență atât de mare, încât mi se pare că nu am zburat niciodată, ci am transportat niște mărfuri, nu oameni. Diferența este colosală. Și te-au repartizat pe toată Europa? A întrebat Sofia. În primele 2 săptămâni doar Germania și Franța, apoi toată Europa. Ei bine, mai departe, au spus ei, vom vedea. Și Franța unde? Paris. Întreba prietena cu nerăbdare. Da, aeroportul Charles de Gaulle, era emoționată Oxana. Sofia, îți poți imagina, voi vedea Parisul. Doar să nu mori acolo, a râs prietena. Nu trebuie să urmezi vechile superstiții. Sofia, eu abia acum încep să trăiesc, a răspuns fata vesel. Acum vreau să văd totul. Ți-am spus că aici este important să încet, o susținea Sofia, iar apoi nici nu-ți vei da seama cum câștigi bani și vezi lumea. Îți voi aduce ciocolată adevărată. Da, și ceva din marțipan.
Nemții îl adoră. Își făcea planuri Oxana. Bine, Sofia, îți mulțumesc foarte mult că m-ai ascultat, dar trebuie să plec. Te voi suna mai târziu prin video și îți voi arăta obiectivele locale. Primul zbor în străinătate a avut un impact atât de copăleșitor asupra Oxanei, încât a decis să nu piardă o astfel de muncă. Visa să reziste măcar 3 ani pentru a-și termina contractul. A trecut deja o lună de când fata zbura pe zboruri internaționale. Oxana s-a schimbat mult. Nu doar că a crescut, dar a devenit și mai deschisă. Fata însăși nu se aștepta, dar i-a fost ușor să găsească un limbaj comun chiar și cu cei mai pretențioși pasageri. Dar asta nu se întâmpla des. Când rămânea la hotel, petrecea mult timp vizitând obiectivele locale sau practicând limba engleză. Acum salariul îi permitea, iar Oxana avea un profesor profesionist. Abilitățile ei de conversație erau pur și simplu excelente. Aveți nevoie de ajutor? Spunea ea cu ușurință unei pasagere în vârstă în engleză. Știți, nu mă simt foarte bine. Ați putea să mă aduceți apă? A spus politicos o nemțoaică. Poate să adăugați lămâie? Vei simți imediat o ușurare. A zâmbit însoțitoarea. Dank schon, a răspuns pasagera și a arătat dinții ei albi ca zăpada. Oxana răspundea neobosit la cererile pasagerilor și răspundea la întrebările lor. Suntem cu toții atât de diferiți, a spus odată ea seniorului însoțitor de zbor. Nemții se văd imediat. Stau liniștiți și citesc ceva, pun întrebări din când în când. Asta este frumusețea zborurilor internaționale, Oxana, a zâmbit ea. Aici, un om beat nu se va urca în avion, altfel va fi un scandal. Ce-mi place munca mea, a râs fata. Oh, Oxana, mi-ar plăcea samanii tăi, i-a răspuns Svelana. Dar eu am zburat atât de mult încât nu mai vreau. Am fost peste tot, aproape toate țările dezvoltate le-am văzut, dar acum sunt obosită. Însoțitoarea de bord senior, Svelana, s-a dovedit a fi o femeie strictă, dar discretă. Nu s-a băgat în sufletul ei, nu a pus întrebări inutile Oxanei, toate discuțiile lor erau în principal legate de muncă. Și piloții nu o deranjau. Oxana, desigur, a auzit multe povești diferite despre romanele dintre pilot și însoțitoare, dar a avut noroc, ea a scăpat de asta. Deși fata a observat de la început cum pilotul senior se uita la Svelana, ea a decis imediat că nu este treaba ei. După 3 luni, Oxana a fost trimisă pentru prima dată în Scandinavia și a vizitat Oslo, în Norvegia. După Franța și Germania, a simțit un contrast foarte puternic, nu că nu i-ar fi plăcut deloc țările scandinave. Dar după ce a călătorit puțin, fata a înțeles că inima ei aparținea sudului Franței. Pur și simplu adora Occitania. Aici iubea totul, Toulouse, Carcassonne, Montpellier și Lourdes. Oxana a fost în toate orașele din această regiune a Franței. Fetei îi se părea chiar că turiștii subestimează frumusețea acestor locuri de poveste. Ce peisaje uimitoare sunt aici, se bucura ea ca un copil când ajungea în Occitania. Aici este totul, mare, munți și câmpii. Dacă m-ar întreba cineva unde aș vrea să trăiesc, aș răspunde fără intare că doar aici. Sebastian, fiule, a spus Me. Laurent în șoaptă, nu mai am mult de trăit. Singurul lucru pe care îl vreau este să plec cu speranța că vei fi fericit. Tată, dar fericirea lui nu o poți cumpăra cu bani, a mângâiat bărbatul părul alb al tatălui său. Dacă Dumnezeu vrea, voi întâlni femeia mea. Ai putea să-mi îndeplinești ultima dorință? S-a uitat tatăl la Sebastian. Te rog, ai grijă de fiica lui Michel. Arno a fost pentru mine nu doar un prieten, ci, se poate spune, și un frate. Chiar dacă pentru scurt timp, a fost fericit. Dacă această femeie a putut să-l inspire să o iubească toată viața, poate că și fiica ei are aceeași putere. Nu cer de la tine să te căsătorești cu ea, dar promite-mi că vei încerca să dezvolți o relație mai prietenoasă cu ea. Tată, dar noi nu ne-am văzut de atâția ani, a spus Sebastian cu tristețe. În plus, eu nu am avut niciodată sentimente prietenoase pentru ea. Fiule, ați crescut, așa că totul se poate schimba. Tatăl a suspinat și a tăcut. I-a fost greu să vorbească. Mel Laurent era grav bolnav. Medicii îi dădeau câteva săptămâni. Era unul dintre cei mai mari vinificatori din Languedoc. Dar după unificarea terenurilor, regiunea lor a început să facă parte din Occitania. Me era vinificator din generații.
Istoria cramei lor se întindea pe câteva sute de ani și era transmisă de la tată la fiu. Așa că tânărul Philip a știut încă de la naștere că într-o zi va conduce crama tatălui său. S-a întâlnit cu prietenul său Michel din întâmplare. Băiatul provenea dintr-o familie modestă și la acea vreme vindea pe piață. Era dintr-un sat situat la 20 de kilometri de Toulouse. În tinerețe, Philip nu se distinge prin politețe și, din cauza stării tatălui său, era puțin arogant. Pe piață a început o bătaie, iar Michel l-a salvat pe tânărul Philip de huliganii locali. De atunci au devenit prieteni. Cu timpul, Michel a câștigat puțini bani și și-a cumpărat o vie. Scopul său era producția de vinuri foarte rare și de elită. Au trecut ani, iar mica sa cramă a început să aducă profituri bune. Poate că Michel ar fi fost și acum în viață dacă nu ar fi fost dragostea lui nebună. După ce a murit fata care a devenit iubirea vieții lui, bărbatul a început să se stingă încet. Acum 5 ani, Michel a fost înmormântat, iar Philip a suferit toată viața de o boală rară, care, la vârsta de 65 de ani, în sfârșit, l-a doborât. Bine, tată, voi încerca, a spus fiul, ștergându-și lacrimile. Dacă ea va accepta, mă voi căsători cu ea. După 3 zile, Laurent a murit. Ceremonia funerară a fost programată pentru sâmbătă. Vinificatorul era o persoană cunoscută nu doar în regiunea sa, ci și în alte părți ale Franței. Așa că Sebastian se aștepta ca la înmormântare să fie mulți oameni. Daniel, a sunat el numărul fiului lui Arno, tatăl a murit. Ceremonia de rămas bun va avea loc sâmbătă. Mi-ar plăcea foarte mult să te văd pe tine și pe sora ta. Sebastian, primește condoleanțele mele, a auzit bărbatul la telefon. Laurent a fost un om foarte bun. El l-a iubit atât de mult pe tatăl nostru. Voi fi acolo, dar, din păcate, sora a plecat din Franța. Se va întoarce doar peste 2 săptămâni. Ei bine, a spus bărbatul cu tristețe. Daniel, după ceremonie aș dori să vorbesc cu tine. Este foarte important. Desigur, Sebastian, voi rămâne, nu-ți face grizi, a răspuns fiul lui Arno, nu se poate spune că Daniel și Sebastian erau prieteni, dar după ce bărbatul a fost de acord să îndeplinească dorința tatălui, trebuia să se ocupe de Daniel. Era o persoană nesigură, putea fi numit un șmecher. Daniel era fiul lui Michel din prima căsătorie și era un tânăr fără valoare. Mama lui l-a răsfățat atât de mult încât, după moartea ei, Arno nu a reușit să-i însăfle fiului nici demnitate, nici onoare, nici respect pentru ceilalți. Nu se putea spune că Daniel era rău, în sufletul său era un băiat bun, dar nu a preluat niciodată responsabilitatea pentru viața sa. Avea deja peste 40 de ani și până la moartea tatălui său a fost tot timpul pe umerii lui. A abandonat institutul în anul 3 de studiu, schimba fetele ca pe mănuși și până la acea vreme nu s-a căsătorit. În general, Daniel putea fi numit un leneș. După moartea tatălui său, a neglijat viile, a cheltuit în 3 ani tot ce i-a lăsat tatăl și acum era în căutarea activă a unui sponsor pentru a reabilita crama tatălui său. Sebastian înțelegea că nu trebuie să se aștepte la Daniel ca la un partener de încredere, dar tatăl său i-a cerut să ajute pe el și pe sora lui să readucă la viață creația tatălui lor. După cina de rămas bun, Sebastian l-a rugat pe Daniel să vină în biroul său. Daniel, știi cât de mult l-a iubit tatăl meu pe tatăl tău. Prietenia lor era de invidiat, a început bărbatul. Înainte de moarte, m-a rugat să mă cunosc mai bine cu sora ta și dacă va ieși ceva între noi, aș putea să finanțez reabilitarea viilor tale și lansarea vinurilor unchiului Michel. Serios? Ochii lui Daniel s-au luminat de bucurie. Dacă este așa, atunci este o veste fantastică. Sunt de acord. Dar nu este sigur că sora ta va fi de acord. S-a uitat atent la el stăpânul casei. Nu știu dacă vom putea găsi un limbaj comun. Veți reuși. Daniel a râs de fericire. Ea este o fată bună, nu ca mine. Maria, după cum știi, a terminat institutul și acum face o mini-călătorie în jurul lumii înainte de a începe munca. Se va întoarce curând și vom putea discuta toate acestea împreună. Daniel a zburat acasă. Dacă Sebastian va reuși cu sora lui, atunci el va avea oportunități nemai văzute. Atunci poate deveni bogat. Cu Laurent ar putea câștiga mult mai mult decât a câștigat tatăl său. Arno nu a vrut niciodată să depindă de prietenul său. În ciuda numeroaselor rugăminți de a-l ajuta,
Michel a refuzat ajutorul lui Filip. Tot ce a realizat a fost exclusiv prin propriile sale forțe. Dar Daniel nu avea principii. Poate doar unul. Face totul pentru a obține totul pe gratis. Pe Maria o voi lua eu, se bucura el. Patrick să meargă la naiba. Nu va fi nicio nuntă. Mă voi ocupa eu de asta. Bărbatul s-a întors acasă și a început să-și planifice acțiunile. Maria, salut! A sunat el numărul surorii. Am o veste proastă pentru tine. Unchiul Filip a murit. L-am îngropat astăzi. Sebastian a fost atât de supărat că tu nu ai fost prezentă la înmormântare. Oh, îmi pare foarte rău, a spus fata. Îi voi suna astăzi. Maria, trebuie să te întorci urgent, a început el cu prudență. Sebastian ar dori să se întâlnească personal cu tine. Ce vrea de la mine? S-a mirat ea. I s-a întâmplat ceva. Te-a întrebat despre tine, a spus Daniel. Își amintea cum ne-am jucat împreună în copilărie. Da, cum ne-ai pus mereu pe noi doi în încurcătură, e greu de uitat, a răspuns Maria cu tristețe. De ce să ne amintim de lucruri rele? S-a panicat fratele. Mi se pare că te-a iubit în copilărie. Daniel, din nou a inventat o prostie. Hai, spune-mi, s-a enervat ea. Te voi face să plătești pentru asta. Patrick te va prinde și îți va da o lecție bună. Mă doare în cot de Patrick tău, a înjurat Daniel. De unde l-ai găsit? Nu uita că în luna următoare mă căsătoresc cu el, așa că veți deveni curând rude, a râs fata. Maria, de aceea te sun, a spus bărbatul cu seriozitate. Trebuie să discutăm serios. Daniel, dar care este problema? Dacă continui să-mi faci nervi, voi închide telefonul. S-a enervat sora. Maria, înțelegi despre ce este vorba, a căutat cuvintele fratele. Nu poți să te căsătorești cu Patrick, pentru că Sebastian te iubește. Ai înnebunit? A strigat sora supărată. Îl iubesc pe Patrick și nu am nevoie de nimeni altcineva. Nu mă voi întoarce în Franța până la nuntă. Și a închis telefonul. Maria, ce naiba? Înjura fratele. Ei bine, asta vom vedea. Daniel a început să-și adune lucrurile. A aruncat o privire în portofel, s-a scărpinat pe cap, dar totuși a decis să meargă la această aventură. Un bilet până la Moscova. A întins el banii la ghișeu. Înapoi cu dată deschisă. Te rog. Aproximativ după 3 ore și jumătate, avionul a aterizat în Șeremetievo. Maria, nu închide telefonul. Sunt în Moscova și, se pare, m-am rătăcit. A sunat Daniel surorii. De ce ai venit aici? A strigat ea. Nu te gândi să mă descurajezi de la căsătoria cu Patrick. Așteaptă. Unde ești? Maria. Vino. Nu știu încotro să merg. A strigat fratele supărat. Vrei să mă mănânce urși aici? Daniel, în Moscova nu sunt urși. A râs sora. Poți să faci ceva în afară de a crea probleme. S-a enervat ea. Rămâi la aeroport. Te voi lua peste câteva ore. Nu ieși afară, altfel te vei pierde cu siguranță. Nu înțeleg un cuvânt din ce spun ei aici, a spus bărbatul cu groază. Și tu ce crezi, că eu vorbesc rusă? A spus sora cu reproș. Nu cumva tu ai interzis să învăț rusă la școală? Ai spus tatălui că este trădare și că Napoleon nu ne va ierta. Așa că eu, în afară de bună ziua, la revedere și mulțumesc, nu mai știu nimic în rusă. Stai acolo, nu pleca nicăieri. Doamne, ce frate, o pedeapsă continuă. În ciuda diferenței mari de vârstă, care era de aproape 20 de ani, Daniel a rămas în comportament și gândire un copil mic. Când în casa lor a apărut Maria, el a fost foarte gelos pe ea. Fata a crescut calmă, nu a avut probleme speciale. Tatăl ei o iubea nebunește, poate de aceea Daniel simțea mereu o strângere de inimă, deși nu i-a arătat niciodată. I s-a părut întotdeauna că, după moartea mamei sale, Arno și-a îndreptat toată dragostea către fiică. De fapt, nu era așa. Michel a investit atât de mult în fiul său, dar având un caracter rebel, acesta a distrus totul. Cu timpul, Maria a crescut, iar bărbatul a realizat că în ea nu era niciun rău. În ciuda inutilității fratelui său, ea îl iubea totuși. Dar, Daniel, bun venit în Moscova. A auzit bărbatul o râs din spate. Urșii nu au venit încă la tine. Ei bine, hai, râde.
a spus fratele supărat. Desigur, nu este țara mea, ci a ta. Hai, să plecăm. A zâmbit fata. Taxiul ne așteaptă lângă aeroport. Cum te înțelegi cu ei? A întrebat-o Daniel cu uimire. Eu, spre deosebire de tine, am învățat limba engleză la școală și la universitate. Aici, unii oameni vorbesc sau, cel puțin, înțeleg ce le spun, a răspuns ea. Fratele și sora au ajuns la hotel. Maria a rezervat pentru el o cameră, pentru că știa foarte bine că nu are bani. Ești aici pentru mult timp sau doar pentru o zi să-mi faci nervi? S-a uitat la el sora cu un zâmbet. Maria, este vorba despre viitorul nostru, a început el. Trebuie să înțelegi că totul este foarte serios. În primul rând, nu este vorba despre al nostru, ci despre al tău. S-a uitat la el cu răutate. Și, în al doilea rând, mă așteaptă o bătrânețe fără gris. Patrick a primit o ofertă de muncă într-o mare companie americană. După nuntă, plecăm în SUA. Nu poți să mă părăsești, se revolta Daniel. Maria, vrei să mă lași singur? Daniel, ai aproape 45 de ani, este timpul să te îngrijești singur. S-a uitat la el cu severitate. Maria, dar Sebastian te iubește, mi-a spus el însuși despre asta. Nu se oprea bărbatul. După nuntă, vom uni cramele noastre, îți dai seama cât de bogați vom fi. Noi, parteneri Laurent. Daniel, asta nu se va întâmpla, coboară cu picioarele pe pământ, a răspuns fata. Exact în 30 de zile mă voi căsători cu Patrick. Nu voi mai discuta această întrebare cu tine. Doamne, am avut o săptămână de odihnă de la tine și acum m-ai găsit. Dar Daniel nu a renunțat la speranța de a-și convinge sora. Au petrecut 3 zile plimbându-se prin Moscova. Maria, de ce m-ai adus aici? A șoptit fratele ei după ce au vizitat mormântul lui Lenin. Acum nu voi putea dormi o lună. Dar tu ai cerut să-l vezi pe conducătorul Revoluției Ruse. Râdea ea. Ce nu-ți convine acum? Nu m-ai avertizat că va fi fără mască. S-a enervat el. Toți au mască postumă. Ascultă, probabil cineva i-a furat-o. Aha, zâmbit sora. Urșii de pe stradă au intrat și au luat-o. Maria, vorbesc serios, a spus fratele supărat. I se vede fața. Bererere. M-a făcut să-mi fie frică. Daniel, ce crezi? Că trebuie să semene cu o mumie egipteană? Încerca să-l liniștească sora. Așa a fost spus. Așa a rămas. Maria a încercat să-i arate lui Daniel locurile unde ea însăși a fost deja, pentru a-i putea povesti despre ele. Ele sunt acoperite cu aur? A deschis gura Daniel, privind fântâna prieteniei popoarelor de la VDNH. Asta-i ce dau rușii. Dar dacă ajungem la aceste statui noaptea și cu cleștele să rupem o bucată? Daniel, oprește-te. S-a enervat Maria. În primul rând, este puțin probabil să fie aur. În al doilea rând, dacă este așa, înseamnă că cineva le supraveghează. Dacă am putea lua una dintre ele cu noi în Franța, atunci nu ar mai trebui să mă căsătoresc cu Sebastian, a suspinat el. Eu oricum nu mă voi căsători cu el, nu te mai gândi, a răspuns fata repede și a mers înainte. Maria, așteaptă, a implorat-o fratele, nu fi atât de egoistă, nu te gândi doar la tine, amintește-ți că ai un frate mai mare. Exact. Mai mare. Îți spune acest cuvânt ceva? S-a enervat fata. Daniel, cred că mâine ne întoarcem acasă și eu personal voi discuta cu Sebastian. Te-ai străduit foarte bine, așa că vacanța mea s-a stricat complet. Eu sunt de acord. S-a bucurat bărbatul. Ura! Mâine plecăm acasă. Maria, din păcate, nu ai bani pentru biletele de întoarcere, ai vrea să împrumuți de la mine? S-a uitat sora la el cu o întrebare. Nu mă așteptam la altceva de la tine. Daniel a continuat să caute diverse abordări pentru sora sa, astfel încât ea să accepte măcar să se întâlnească cu Sebastian. Dar Maria a fost de acord cu asta doar cu o singură condiție, că îi va povesti totul și îl va invita la nunta lor cu Patrick. Și unde ai găsit acest Patrick nenorocit? Murmura el pentru sine în timp ce se îndreptau spre avion. Mi-a stricat toată viața și-l urăsc. Nu va fi niciodată ginerele meu. Daniel, poți să taci? Te rog, lasă-ne să zburăm liniștiți acasă, l-a rugat sora. Maria, de ce ar trebui să stau aici?
A întrebat fratele cu uimire. Dar, Daniel, în primul rând, nu ai bani nici măcar pentru clasa economică, în al doilea rând, nu vreau să te ascult pe toată durata zborului. Banii pentru bilet nu trebuie să mi dai înapoi, a răspuns Maria cu răutate și a trecut în clasa business. Maria, asta nu este corect, a strigat el. Am și eu dreptul să zbor în clasa business. Fata nu i-a răspuns nimic, s-a așezat confortabil în scaunul ei, și-a băgat dopurile în urechi și a închis ochii. Așa e mai bine, a zâmbit ea. Pe lângă faptul că mi-a stricat toate vacanțele, acum trebuie să-l suport aproape 4 ore în avion. Nu, mulțumesc. După 5 minute, avionul a decolat. Daniel se gândea intens cum să meargă cu Maria imediat după zbor la vizita lui Sebastian. Trebuia să găsească un motiv convingător. Da, sora lui era dispusă să meargă la Laurent, dar trebuia să se asigure că ea nu va vorbi despre nuntă. Și ea nu putea face asta. Fratele o cunoștea foarte bine, fata i-ar fi spus imediat lui Sebastian totul. Bărbatul și-a închis ochii. Sunteți bine? V-aș putea aduce apă? A auzit o voce. Vorbeau în limba engleză. Daniel a deschis brusc ochii. Lângă ei stătea o însoțitoare de zbor. Ea vorbea cu vecina lui Daniel, care se simțea rău. Bărbatul a privit rapid fata și și-a închis din nou ochii, dar atunci a fost parcă lovit de un curent electric. O la la! A spus el cu uimire, privind însoțitoarea de zbor. Vă simțiți rău? S-a adresat fata lui. Vă și pe dumneavoastră vă doare capul? Eu? Nu-i ok. Încerca Daniel să-și amintească cuvintele în engleză. Oxana. Încerca el să citească insigna de pe pieptul însoțitoarei. Doamne, probabil că o iau razna, s-a gândit Daniel. Vreau atât de mult ca Maria să se căsătorească cu Sebastian. Și dacă ochii lui Daniel s-au luminat. În sfârșit, avea un plan adevărat. Eu, spune Oxana. A încercat să spună ceva însoțitoarei de zbor. Probleme. Am probleme. Vă ascult, a zâmbit fata. Cu ce vă pot ajuta? Probleme individuale. Daniel era înfierbântat. Cineva. Francez. Însoțitoarea de zbor a stat puțin și, spunând că se va întoarce în câteva minute, a plecat. Svelana, un francez vrea ceva de la mine, dar nu înțeleg. S-a adresat ea însoțitoarei de zbor senior. Te rog, ajută-mă, nu vorbește engleză. La bord, în clasa economică, din păcate, nu mai era niciun alt francez, așa că Svelana s-a apropiat de pasager. Bună ziua! A spus ea în franceză. Cu ce vă putem ajuta? Vă rog, spuneți acestei fete că am nevoie urgent de ajutorul ei. A început Daniel să vorbească repede. Nu este nimic ilegal. Facem o întâlnire cu o persoană bogată. Ne ocupăm de caritate, ajutăm copiii fără adăpost și bolnavi. Reprezentantul nostru din Rusia s-a îmbolnăvit și avem nevoie de prezența lui. Vă rog, nu ați putea să o înlocuiți? Nu trebuie să faceți nimic, trebuie doar să fiți prezentă. Vă rog, vă implor pentru sănătatea copiilor săraci, ajutați-mă. Vrea să înlocuiesc o femeie? A întrebat Oxana cu uimire. Dar eu nu știu nimic despre aceste lucruri. Oxana, ți-a spus că nu trebuie să faci nimic, a răspuns Svelana. În plus, avem 3 zile libere, te vei odihni și vei câștiga bani. Nu-ți fie frică, nu este Rusia, aici nu există înșelătorii ca la noi. Fata a fost atât de surprinsă încât nu știa ce să răspundă. Oxana zbură pe rute internaționale de mai bine de 2 ani și jumătate și s-a confruntat cu așa ceva pentru prima dată. Bărbatul se uita la ea cu o privire atât de umilitoare încât ea nu a rezistat. Te voi aștepta după zbor și imediat vom merge la acest a spus cu bucurie însoțitoarea de zbor, strângând mâna lui Daniel. Avionul a aterizat în aeroportul din apropierea Nîmes. Pasagerii au început să iasă încet. Oxana a observat brusc o fată în clasa de business și a rămas surprinsă. I s-a părut că seamănă cu ea, ca 2 picături de apă. Oxana, vino aici, a chemat-o Svelana. Fata nu voia să o piardă din vedere pe străină, dar trebuia să plece. Oxana s-a întors după aproximativ 5 minute, dar ea nu mai era. Cine este această fată? A întrebat ea, șocată. Suntem atât de asemănătoare. A căutat-o puțin cu privirea,
dar și-a amintit că o așteaptă cineva și a plecat repede să-și adune lucrurile. Maria, du-te acasă singură, a spus fratele ei, trebuie să mă opresc undeva. Daniel, ce ai mai inventat acum? A spus ea, uimită. 3 ore și jumătate nu m-ai lăsat să mă mișc, iar acum ce s-a întâmplat? Nimic, pur și simplu am avut câteva treburi, a spus el, uitându-se sever la soră. Îți voi povesti mai târziu despre toate. Bine, a răspuns Maria și a ieșit din aeroport. După aproximativ 30 de minute, bărbatul a văzut o stewardță cunoscută. Îmi pare rău, nu ai putea să-ți schimbi uniforma? A încercat să-i explice ceva în engleză stâlcită. Oxana l-a înțeles. A dispărut timp de 10 minute și a ieșit într-o rochie albastră frumoasă. Avea părul lung desfăcut și sandale aurii. Grat, a zâmbit Daniel. One moment. A sunat pe cineva și a vorbit foarte emoționat câteva minute. După un timp, o mașină verde închis s-a oprit lângă ei. Nicolas, prietene, cât de bucuros sunt să te văd. I-a strâns mâna unui bărbat cu pielea bronzată și bucle. Îți voi explica mai târziu totul. Te rog, am mare nevoie de ajutorul tău. Nu întreba nimic deocamdată. Pur și simplu traduce-i în engleză tot ce-ți voi spune. Fata și Daniel s-au urcat în mașină, trebuiau mai întâi să ajungă la el, iar de acolo nu era departe până acasă la Sebastian. Oxana, te rog să mă ierți încă o dată, traducea Nicolas, dar prezența ta este foarte importantă. Ține minte că te cheamă Maria, ești pe jumătate franțuzoaică, pe jumătate rusoaică. Înțelegi, Sebastian, un antreprenor și un om important, la care mergem acum, a vrut să încheie un contract cu noi, așa zis, de colaborare. Suntem o veche cramă și ne ocupăm de caritate de mulți ani, așa că acest contract este foarte important pentru noi. Îmi pare rău, dar a trebuit să-i spunem puțin minciuni stăpânului și să-i spunem că Maria are rădăcini franceze. Cred că înțelegi de ce. Maria s-a îmbolnăvit acum, iar peste 3 săptămâni are nuntă. În general, totul se leagă. Nu trebuie să vorbești cu Sebastian despre afaceri, vorbește cu el despre călătoriile tale, cărți, muzică. Vorbește bine engleza. Spune-i doar că acum trebuie să dai un examen de engleză pentru a lucra în străinătate, așa că nu folosești limba franceză. Oxana nu înțelegea nimic din ce se întâmpla, dar dintr-un motiv oarecare a dat din cap afirmativ. Nu te îngrijora, totul va fi bine, o încuraja Daniel. Așa, pregătește-te, ne apropiem. Da, am uitat să spun, poate va vorbi cu tine de parcă vă cunoașteți de mult timp. Nu-i da atenție, pur și simplu ați vorbit foarte mult la telefon. În realitate, nu te-a văzut niciodată. Mașina s-a oprit în fața unei case mari și frumoase. Oxana o admira cu uimire. Bună, Daniel. Sincer, totul este atât de neașteptat. L-a salutat Sebastian. Bună ziua, domnule, doamnă. Ei bine, intrați. Sebastian vorbește cu Maria doar în engleză. Are o fobie, trebuie să dea un examen, așa că acum nu vorbește deloc în franceză. Îmi pare foarte rău că nu ai fost la înmormântarea tatălui meu. Stăpânul casei s-a uitat la fată. Oh, îmi pare rău, a spus Oxana, șocată, și s-a uitat la Daniel, care a dat din cap aprobator. Primește condoleanțele mele. Maria, călătoria ți-a priit. Arăți foarte bine, i-a făcut Sebastian un compliment. Cred că trebuie să bem ceva. Să luăm ceva din vechea colecție. Stăpânul a adus o sticlă de vin și a turnat în pahare. Oh, Baniuls, a cântat Daniel de plăcere. Este divin. Oxana era foarte nervoasă și a făcut câteva înghițituri. A început să se simtă puțin mai bine. Fata, în general, bea alcool foarte rar. Vinul era singurul lucru care nu-i provoca nicio reacție în Franța. Bărbații vorbeau despre ceva, vorbeau în franceză. Oxana s-a retras și s-a bucurat de peisajele uimitoare. Ei bine, ți-a fost dor de Franța? A auzit vocea lui Sebastian în spatele ei. Da, o iubesc foarte mult, a răspuns ea. Am fost în multe locuri, dar sudul Franței este locul unde aș vrea să rămân pentru totdeauna. Bărbatul s-a uitat la ea cu uimire. Cât de bine își amintea, Maria nu a vrut niciodată să rămână în Franța. Fata visa mereu la America. Te-ai schimbat mult, Maria, s-a uitat la ea Sebastian.
Nu m-aș fi gândit niciodată că aș putea auzi așa ceva de la tine. Mi-ar plăcea acum să mă urc pe bicicletă și să mă plimb pe acel drum, a râs fata, arătând undeva cu mâna. Ușor, a zâmbit Sebastian. Ai altă îmbrăcăminte cu tine? Oxana a dat din cap și a alergat să se schimbe. După 5 minute, ea deja purta pantaloni sport și un tricou. Îmi pare rău, nu am fost pregătit pentru faptul că vom merge cu bicicletele. Așa că am doar bicicleta mea și pe a tatălui meu. Te descurci cu a mea. S-a uitat bărbatul la ea cu bucurie. Așa că a dat din cap și a aruncat rapid piciorul peste bicicletă și a plecat înainte. Serios? A întrebat Daniel, nedumerit, scărpinându-se pe cap. Chiar vrei să mergi cu bicicletele? Nimeni nu i-a răspuns, pentru că atât Oxana, cât și Sebastian erau deja departe. Ce? Ai făcut muști la Moscova? A întrebat bărbatul, răsuflând greu. Ei bine, ești tare. Da, trebuie să fiu mereu în formă, râdea fata, așa că fac sport constant. Maria, mă uimești pur și simplu, spunea Sebastian. Nici nu știam că ești așa. Așa cum? A râs Oxana și a fugit înainte. A urcat pe un mic deal și s-a oprit. Uite cât de frumos este aici. Sebastian nu-și putea lua ochii de la fată. Pentru o secundă, i s-a părut că în fața lui stă visul său. Poate că tatăl său avea dreptate, s-a gândit el. Poate că femeile rusești au ceva în sânge care face bărbatul fericit. Oxana și stăpânul casei s-au adâncit atât de mult în călătoria lor, încât a uitat complet că Daniel îi aștepta acasă. Maria, nu m-ar deranja dacă ai rămâne la mine câteva zile, s-a uitat la fată bărbatul. Cred că Daniel ar fi de acord. Sebastian, nu știu, hai să-l întrebăm pe el, a răspuns Oxana și a plecat privirea. Când s-au întors, Daniel se plimba nervos în sus și în jos. A văzut fețele fericite și inima i s-a încălzit. Daniel, poate rămâneți la mine câteva zile? A propus stăpânul. Oh, Sebastian, mulțumesc pentru ofertă, a răspuns el cu bucurie. Dar, probabil, nu voi putea. Trebuie să mă întorc acasă astăzi pentru afaceri. Oxana s-a uitat la el șocată. O panică o cuprinsese. A început să tremure. Fata voia să renunțe la tot și să-i spună totul, când Daniel s-a apropiat de ea. Mă voi întoarce mâine dimineață. Nu te teme, a spus el în engleză stâlcită. Este necesar. S-a așezat în mașină cu Nicolas și au plecat. Sebastian i-a propus fetei să ia cina și să facă o plimbare cu mașina. Ce frumos este aici! Minunat! Se bucura Oxana. Sebastian, te invidiez atât de mult. Locuiești într-un loc atât de frumos. Maria, casa ta este la 50 de kilometri de mine. A râs bărbatul. Acolo este exact aceeași frumusețe. Da, da. S-a rușinat fata. Pur și simplu ador Occitania. Ei au admirat împreună peisajele locale și, ca vrăjiți, priveau apusul. După mulți ani, Sebastian s-a simțit fericit pentru prima dată. I se părea că avea din nou 20 de ani, când s-a îndrăgostit pentru prima dată în viața lui. Dar, din păcate, Laura l-a preferat pe alt coleg, nu pe el. A suferit câțiva ani din cauza iubirii neîmpărtășite, iar apoi totul s-a uitat de la sine. Când Sebastian a împlinit 27 de ani, a vrut să se căsătorească din calcul, dar în ultimul moment s-a răzgândit. Motivul a fost că băiatul s-a dezamăgit în dragoste și a crezut că nu va mai putea niciodată să se îndrăgostească. Atunci a venit ideea să se căsătorească cu o fată dintr-o familie foarte bogată, pentru a, așa zis, uni eforturile lor în afaceri. Tată, i-a spus el tatălui înainte de nuntă, nu voi putea așa. Vreau să-mi întâlnesc aleasa. Sebastian, nu tuturor le merge așa în viață ca lui Orno, a suspinat tatăl. Mama ta a trăit cu mine 5 ani, apoi a plecat în America pentru o viață mai bună. Cât am încercat, dar nu am găsit-o pe aceea. Da, domnule Orno, poate că nu pentru mult timp, dar totuși am fost fericit, a răspuns fiul. Aș vrea și eu să mă îndrăgostesc, încât fiecare celulă din corpul meu să tremure de ea. Dar anii au trecut și Sebastian nu a întâlnit o astfel de fată. Anul acesta a împlinit 35 de ani, iar nostalgia singurătății începea să-l devoreze încet. Maria, hai să ascultăm ceva, a propus Sebastian când s-au întors acasă. Ce părere ai despre muzica clasică? Foarte bine.
Pur și simplu ador, a răspuns fata. S-a așezat pe canapea și a închis ochii. Amândoi aproape că nu respirau. Muzica suna și suna, purtându-i undeva departe. Aceasta este cea mai bună Franță pe care am avut-o în viața mea, se gândea Oxana. Nu am fost niciodată atât de fericită. Am senzația că ea a fost mereu în această casă, se gândea bărbatul. Mi se pare că suntem ca un soț și o soție. În ziua următoare s-au trezit devreme. Sebastian i-a propus să meargă la mare. Hai, vino aici, nu te teme, striga Oxana bărbatului. Apa este bună. Maria, probabil că rușii nu se tem de frig, striga el, intrând în apă. Doamne, cât de rece este! Îți faci curaj și intri. Râdea ea. La început va fi rece, dar apoi te va încălzi. Sebastian a intrat în apă cu un strigăt. Era sfârșitul lui mai, iar apa avea 16 grade, iar pentru francezii nu era încă sezon. Te scufunzi ca un delfin, se mira Sebastian. Ce? Ai făcut înot? Da, râdea fata. Am înotat chiar și în Marea Norvegiană, iar ea, știi cât de rece este. Cu cât mai mult timp petrecea bărbatul cu oaspetele, cu atât mai mult se mira. Maria s-a dovedit a fi complet diferită de cum și-o imagina el. I se părea chiar că lângă el era altcineva, nu ea. Dar aspectul fetei îi confirma contrariul. La prânz, Daniel a venit la casa lui Sebastian. A adus niște documente. Fratele Mariei vorbea fără oprire, dar Sebastian nu l-asculta. Se uita cum Oxana se plimba prin grădină. Fata mirosea florile, îmbrățișa trunchiurile copacilor. Zâmbea tot timpul și se vedea că se simte bine. Cred că amândoi vom câștiga de la această afacere. Sebastian, i-a întors Daniel vocea. Ei bine, ești de acord? Văd că Maria a avut un impact bun asupra ta. Da, este minunată, a suspinat el adânc. Bine, lasă totul. Trebuie să mă gândesc la asta. Da, bine, voi veni mâine la voi, a spus bărbatul liniștit. Nu uita că Maria trebuie să plece mâine seară. Nu poate să-și rateze examenul. După prânz, fata l-a rugat pe Sebastian să-i arate viile și fabrica. Sebastian, este pur și simplu uimitor. Se bucura Oxana ca un copil. Doamne, ești un adevărat stăpân, ai totul atât de bine organizat. La muncă este curat, iar oamenii, văd că se odihnesc din când în când, iar asta este cel mai important. Nu m-am gândit că te preocupă viața oamenilor obișnuiți, s-a mirat el. Sincer, mi s-a părut că ești o fată superficială, a râs bărbatul. Știi, dacă nu aș fi trecut prin multe în viață, probabil că ai fi avut dreptate, dar din păcate sau din contră, am văzut și eu câteva lucruri. Sebastian o privea cu ochi îndrăgostiți, iar bărbatul nici nu și-a dat seama cum s-a îndrăgostit de fată până peste cap. Doamne, fiecare celulă din mine tremură de ea, se gândea el, culcându-se seara. Ce se va întâmpla cu mine acum, când ea va pleca? În ziua următoare, Sebastian a vrut să o ducă pe oaspete la aeroport, dar Daniel a fost categoric împotriva. Sebastian, îți mulțumesc pentru tot, i-a strâns mâna bărbatului Oxana. Acestea au fost cele mai fericite zile din viața mea. Maria voia să-i spună lui Sebastian ceva și s-a oprit. Pe curând, a spus el scurt. Daniel a dus-o pe Oxana la aeroport, i-a mulțumit pentru tot și i-a întins bani. Mulțumesc, dar nu voi lua banii, a spus ea scurt, și-a luat geanta și a mers spre aeroport. Mergi, a auzit ea în spatele ei și s-a întors. Daniel i-a trimis un sărut în aer și i-a făcut cu mâna. Oxana nu a putut să-și revină mult timp după acest incident. Au trecut mai mult de 2 săptămâni și Sebastian nu ieșea din capul ei. Fetei îi plăcea foarte mult să-i afle numărul și să-l sune, dar nu îndrăznea. Și, în plus, Daniel o rugase să nu mai apară în viața lui. Oxana i-a promis asta. Sofca, mi s-a întâmplat ceva, îi povestea ea prietenei sale printre lacrimi. Se pare că m-am îndrăgostit. Oxana, ei bine, asta e bine, se bucura prietena pentru ea. În sfârșit, și tu ți-ai găsit fericirea. Dar nu putem fi împreună, plângea ea. El este francez, locuiește în sudul Franței. Și ce? Ce legătură are asta? O certa prietena. Te iubește? Nici nu știu, a răspuns fata. Totul este atât de ciudat. Am ajuns într-o astfel de poveste.
Oksana i-a povestit totul prietenei sale. Sofia i-a pus multe întrebări. Oksana, dar el s-a îndrăgostit de tine. Este clar chiar și pentru un prost. Trebuie să afli numărul lui de telefon și să vorbești cu el. Poate că el te caută acum. Se înnebunește. Sofca, dar dacă nu? A plâns fata. Dacă îmi spune că nu am nevoie de el, nu știu cum voi suporta totul după aceea. Și mai am aproape 5 luni de muncă în contract. Nu voi putea lucra moral după aceea. Oh, prietena, nici nu știu, a suspinat Sofca. Atunci doar speră și așteaptă. Au trecut 2 săptămâni de când Maria a plecat de acasă la Sebastian. Bărbatul a înțeles că nu va putea trăi fără ea. A decis să nu-l sune pe Daniel pentru moment, ci pur și simplu să treacă pe acolo. Sebastian, salut, intră. S-a uitat la el fata, surprinsă. Ce mai faci? Îmi pare rău, nu am putut fi la înmormântarea tatălui tău. Primește condoleanțele mele. Bărbatul s-a uitat la ea cu uimire. Maria nu i-a răspuns nimic. În ochii ei se citea întrebarea. Maria, în zilele pe care le-am petrecut împreună la mine acasă, am înțeles că ești destinul meu, a spus în cele din urmă bărbatul. Fata s-a uitat la el șocată. Nu putea să scoată niciun cuvânt. Sebastian, eu nu am fost la tine. A spus ea cu frică. Ai încurcat ceva. Maria, dacă nu-mi ești pe plac, te rog, nu juca, a răspuns el supărat. Spune-mi pur și simplu. Sebastian, nu înțeleg nimic, a răspuns ea nedumerită. Ce se întâmplă de fapt? Dar tu ai fost cu Daniel după Moscova la mine. S-a uitat direct în ochii fetei. Am petrecut 3 zile de neuitat împreună. Am mers cu bicicletele, ne-am scăldat în mare. Am fost cu Daniel la tine? A întrebat Maria, nedumerită. Da, m-a lăsat lângă aeroport și a dispărut undeva. Nu l-am văzut aproape o săptămână după aceea. Da, noi am semnat contractul 2 zile după plecarea ta în America. Plecai o săptămână pentru a da examene. Bărbatul nu putea înțelege nimic. Ce a mai inventat acest idiot? A strigat Maria cu furie. Ei bine, acum îți voi arăta. A spus ea, apucându-și telefonul. Daniel, vino acasă repede. Striga ea. Da, s-a întâmplat ceva. Îți explic totul. Maria, ce înseamnă toate acestea? S-a apucat de cap Sebastian. A fost totul aranjat? Dar cum? Erai tu cu siguranță. Acum vom afla totul. Se enerva ea. Sebastian, îmi pare rău, nu am nimic împotriva ta, dar eu și Patrick ne căsătorim în 10 zile. Cu mai mult de 2 săptămâni în urmă, fratele meu a venit la mine la Moscova și mi-a făcut nervii. Mi-a spus că te-ai îndrăgostit de mine și ai vrea să te căsătorești cu mine, iar pentru asta ești gata să semnezi un contract de fuziune a companiilor noastre. Evident, nu am fost de acord. Dar cine era atunci acea fată? A spus el, șocat. Maria, te jur, sunteți ca 2 picături de apă una de cealaltă. Ce înseamnă toate acestea? Oh, nenorocitul Daniel! Striga Maria cu furie. Câte probleme îmi face mereu! Mașina lui Daniel a apărut în curte. Maria și Sebastian au ieșit să-l întâmpine. Au trecut deja 2 luni, iar Oksana nu putea să-și revină. Astăzi zbura din nou la el, iar amintirile despre Sebastian o copăleșeau cu o nouă intensitate. A fost anunțată aterizarea, iar pe scară au apărut pasagerii. Oksana! Bună! A auzit o voce cu un accent puternic. Fata s-a întors. În fața ei stătea Sebastian. Ea a sărit de bucurie în brațele lui. Te rog, iartă-mă că atunci ți-am mințit, a început ea rapid în engleză. Și tu mă iartă, a îmbrățișat-o el pe fată. Daniel ne-a făcut o astfel de confuzie, încât, până nu am adunat toate piesele, nu am putut să mă întâlnesc mai devreme cu tine. Am atât de multe noutăți pentru tine, încât nu le pot povesti în câteva minute. Hai să vorbim după ce aterizăm. Fata a dat din cap fericită și a continuat să primească pasagerii la bord. Pe toată durata zborului, Oksana și Sebastian se priveau din când în când și zâmbeau. Amândurora aveau multe de povestit și așteptau momentul potrivit. În cele din urmă, avionul a aterizat, iar ultimul pasager a ieșit din cabină. Sebastian a așteptat fata lângă aeroport. După aproximativ o oră, Oksana, fericită, alerga spre el. Sebastian,
Te-am așteptat atât de mult, a spus fata când mergeau spre casa lui. Când ai plecat, pur și simplu am înnebunit. S-a uitat la ea cu ochi îndrăgostiți. În sfârșit au ajuns. Sebastian și-a turnat un pahar cu vin, s-a mai liniștit puțin și a început să vorbească. Oksana, a spus el, să începem cu faptul că ai rădăcini franceze. Tatăl tău este francez. Din păcate, nu a trăit să ajungă la acest moment fericit. Monsieur Orno a fost un om foarte bun. L-am cunoscut personal. A fost cel mai bun prieten al tatălui meu. Este pur și simplu incredibil, astfel de coincidențe. Se agita bărbatul. Așadar, când unchiul Michel avea peste 40 de ani, a mers în Rusia. Acasă avea un fiu de 19 ani și o soție. Tanti Gabriel era deja grav bolnavă în acel moment. Tatăl tău se ocupa cu vinurile de elită și i s-a oferit un loc de vânzare în Rusia. A fost de acord să meargă să vadă, iar acolo, dacă totul mergea bine, o rețea de restaurante scumpe dorea să încheie un contract cu el. Dar în timpul călătoriei sale a avut loc un incident incredibil. În general, l-au confundat cu un alt francez și l-au trimis la Ulianovsk. Acolo trebuia să ajungă un inginer aviatic. Timp de aproximativ 5 zile nu au putut găsi un translator și nimeni nu înțelegea despre ce vorbea tatăl tău. Atunci l-au dus în fiecare zi prin diferite fabrici, i-au arătat avioanele. Acolo, la fabrică, lucra o fată, o chema Maria. Nu știu cum se întâmplă la voi, dar au pus-o să se ocupe de el, ca să-i facă curat în cameră, să-i aducă mâncare. Așa s-a întâmplat că în decurs de o săptămână s-au îndrăgostit unul de altul, au început o poveste de dragoste, iar în cele din urmă s-a aflat că tatăl tău nu avea nicio legătură cu aviația, iar el a fost trimis înapoi la Moscova. Acolo a găsit un translator și a sunat-o constant pe mama ta. El a stat în Rusia aproximativ o lună. Cred că unchiul Michel știa că soția lui oricum va muri, așa că a vrut să o ia pe mama ta în Franța după moartea ei. Dar, așa cum s-a dovedit, Maria aștepta un copil de la Michel. Domnul Orno și-a înmormântat soția și aproape după 7 luni a început să adune documente. Maria i-a spus că copilul trebuie să se nască la sfârșitul lunii octombrie. Când a sunat-o ultima dată, nimeni nu i-a mai răspuns. Atunci a renunțat la tot și a zburat în Rusia, dar la spital i-au spus că nașterea Mariei a fost dificilă și că ea a murit. Durerea unchiului Michel nu avea margini. A început să o înregistreze pe fetiță pe numele lui și nimeni nu ar fi aflat despre toată această poveste dacă Daniel nu te-ar fi întâlnit în avion. Am angajat un detectiv adevărat pentru a descurca toată această poveste. Așadar, medicii domnului Orno nu i-au spus că nașterea Mariei a început mai devreme, pentru că ea a avut gemeni. O fetiță s-a născut foarte slabă, iar medicii s-au temut să-i spună despre ea, pentru că se temeau că el ar putea să-i denunțe la Tribunalul Internațional și să-i acuze de neglijență. Fetița era foarte slabă și nimeni nu știa dacă va supraviețui, iar tu ai supraviețuit, Oksana. Fata se uita uimită la Sebastian, iar lacrimile îi curgeau pe obraz. Oksana, ai o soră și un frate din partea tatălui, o îmbrățișă Sebastian. Daniel este fratele tău, iar Maria, pe care tatăl tău a numit-o după mama voastră, este sora ta. Deci, Daniel a folosit asemănarea mea cu sora? Spuse ea șocată. A văzut că ne puteam confunda ușor. Da, răspunse bărbatul, și deși Daniel a jucat cu sentimentele noastre, îi sunt foarte recunoscător pentru asta. Putem să mergem la ei? Spuse Oksana pe neașteptate. Mi se pare că am văzut deja sora mea în avion. În ziua în care l-am întâlnit pe Daniel, în clasa business era o fată foarte asemănătoare cu mine. Da, asta voiam să fac. Se apropie Sebastian de ea. Dar mai întâi permite-mi să-ți spun ceva. Oksana, te iubesc. Vrei să te căsătorești cu mine? Da, Sebastian. Izbucni ea în lacrimi și se aruncă în brațele lui. Bărbatul o strânse puternic pe fată în brațele lui și o sărută. Sebastian, Maria și Patrick au venit. Strigă Oksana cu bucurie și se îndreptă încet spre ei. Salut, surioară! O îmbrățișă Maria. Ce mai faci? Doamne, cât de mare ești! Patrick, probabil, mă va da afară din casă dacă nu nasc 3 copii în următorii ani. Dar mi-e atât de frică. Ce dacă voi avea și eu gemeni? E o moștenire la noi. Și eu îi spun, nu-mi pasă, naște câte 5 deodată. Îi răspunse Patrick. Tinerii se bucurau de conversație pe terasa casei mari.
Maria și Patrick veniseră acum câteva zile în vacanță din America. Curând urma să vină și Daniel. Sincer, credeam că va fi mai rău cu el, zâmbă Sebastian. Dar Daniel s-a schimbat mult în ultima vreme. Poate s-a îndrăgostit de cineva? Întrebă Oxana. Până la urmă, e timpul. Aha, așteaptă, râse Maria. Nu-l cunoști pe fratele nostru. Asta e, întârzie mereu. Se pare că a inventat din nou ceva. Daniel este un adevărat generator de probleme. Bărbații au început să discute despre afaceri, iar surorile au decis să se retragă. Oxana, îmi fac griji pentru tine, o îmbrățișă sora. I-am spus special lui Patrick să venim acum, ca să vedem copiii. Maria, îți spun sincer, sunt foarte obosită, suspină fata. De fapt, e foarte greu, dar au mai rămas doar câteva zile. Iată-le, uită-te, râse Maria, arătând cu mâna. Au trecut deja mai bine de 2 ore de când a promis că va veni. Daniel, salut! Salut tuturor! Îi salută Daniel pe toți. Cât de bucuros sunt să vă văd! Nu vă imaginați ce idee mi-a venit. Daniel, nu! Strigară toți într-un glas. Hai măcar astăzi fără ideile tale. Oh, Doamne! Începu să plângă Oxana. Sebastian, se pare că a început. Daniel, dacă nu ai fi fost tu, totul ar fi fost bine, se supăra Maria pe frate. De îndată ce ai pășit în prag, chiar și Oxana a început să nască. Ce fel de pedeapsă e asta? Ei bine, nu e vina mea că a venit timpul, se apăra fratele. Ce mai așteptați? Să mergem. Sebastian adusese lucrurile pregătite dinainte și repede a adus mașina. L-a așezat pe soția sa pe bancheta din spate. Maria, hai să mergi cu Patrick la Daniel, strigă bărbatul. Eu plec, nu vă aștept. Sebastian porni repede mașina și dispăru din vedere. Maria și soțul ei săriră mașina lui Daniel și plecară după el. Daniel, striga sora cu toată gura, când mașina lor s-a stricat pe drum. Poți să faci ceva normal în viața ta. Maria, nu striga, se supăra fratele. Nu e vina mea că s-a stricat. Dacă ai fi verificat benzina la timp, se uită furioasă la el fata, nu am fi stat aici. Chiar, nu ești francez, cu indiferența ta ar trebui să trăiești doar în Rusia, dar nu puteai să te uiți la indicator dimineața. Am crezut că îmi ajunge, se apăra Daniel. Și în plus, nu știam că Oxana va naște astăzi. Bine, hai să ne calmăm, propuse Patrick. Cred că trebuie să închidem mașina lui Daniel și să chemăm un taxi. Așa va fi mai repede. Aproape după 2 ore, în sfârșit au ajuns la maternitate. Sebastian a refuzat imediat să asiste la naștere. Se plimba nervos în sus și în jos, tremurând. Ei bine, cum e? Întrebă Maria, răsuflând greu. Naște deja? Cred că da, răspunse nervos Sebastian. Maria, sunt atât de îngrijorat. Doamne, să meargă totul bine. Totul va merge bine, îl încurajă fata, dându-i o palmă pe umăr. În curând vei deveni tată. Ai noroc, vei avea imediat un fiu și o fiică. Toți 4 stăteau în sala de așteptare. În cele din urmă, l-au chemat pe Sebastian și i-au spus că nașterea a decurs cu succes. V-am spus eu că totul va fi bine, se bucura Daniel. Acum am devenit unchi, iar voi mi-ați înjurat aproape o lună pentru că am înlocuit-o pe Maria cu o steoarță. Uitați câte beneficii am adus tuturor. Daniel, se apropie Maria de el și îi mângâie fratele pe cap. În ciuda tuturor problemelor numeroase pe care ni le aduci, te iubesc totuși.